Bună ziua! Continuăm cu unitatea numărul 3 din cadrul topicului 6.4, monitorizarea solului. Acest curs prezintă câteva cerințe specifice pentru prelevarea și pretratarea probelor de sol, precum și standarde de sampling și metode analitice disponibile pentru determinarea poluanților prezenți în sol. La sfârșitul cursului, studenții vor fi capabili să descrie modul în care se determină parametrii de calitate, poluanții prezenți în soluri. În plus, vor fi capabili să utilizeze informațiile din standardele europene pentru samplingul și metodele analitice pentru determinarea parametrilor de calitate ai solurilor. Pentru monitorizarea calității solurilor, probele de interes sunt soluri prelevate de la diferite adâncimi, sedimentele, uneori și apele subterane. Pentru acest curs, următoarele categorii de probe prezintă mai puțin interes: litieră, rădăcini, de interes pentru capacitatea plantelor de a prelua poluanți din sol, pentru studii de remediere a solurilor, nămoluri de epurare, materiale solide depozitate în soluri. La prelevarea probelor de sol trebuie ținut cont de reprezentativitatea acestora. Compoziția solului diferă cu adâncimea și cu condițiile meteorologice. Cantitatea de sol prelevată depinde de tipul de probă și de determinările ce urmează a fi efectuate. Astfel, pentru sol, pentru caracterizarea totală a proprietăților solului, adică dimensiunea particulelor, textura, compoziția chimică, sunt necesare între 200 și 400 de grame de sol. Pentru analiza contaminanților din sol sunt necesare 5 până la 100 de grame de sol masă uscată. Pentru analiza sedimentelor, cantitatea de probă prelevată se corelează cu cea de apă, fiind mai mică decât cantitatea de apă. Pentru prelevarea probelor de sol se utilizează diferite ustensile, cum ar fi cuțite, spatule sau mistrii, burghie și sfredele, tuburi de prelevare, drage pentru prelevarea probelor de sedimente. Standarde pentru prelevarea probelor de sol, selecție. Prelevarea se efectuează prin îndepărtarea litierei, unde este cazul, urmată de colectarea solului de la suprafață și din adâncime. Atenție! 1. Nu se utilizează unelte din metal atunci când probele sunt destinate analizelor de metale. 2. Se evită introducerea aerului în probele de sol. Acesta ar putea contribui la oxidarea unor compuși din sol. În tabel sunt prezentate câteva standarde europene din seria ISO disponibile pentru samplingul probelor de sol, tehnici și strategii de sampling, ambalarea, transportul, depozitarea și conservarea probelor de sol sau prelevarea componentei gazoase a solului. Tehnicile de pregătire a probelor de sol pentru analiza metalelor grele a fost deja prezentată în detaliu la modulul 6, topicul 3, unitatea 2.1. Cele mai frecvent utilizate sunt mineralizarea și dizolvarea chimică sau digestia. În tabel sunt prezentate câteva standarde europene din seria ISO de pregătire a probelor prin dizolvare, digestie, preponderent în mediu acid. Și tehnicile de pregătire a probelor de sol destinate analizei compușilor organici
au mai fost prezentate în modulul 6, topicul 3, unitatea 2.1. Și pentru aceste tehnici de pregătire a probelor am selectat câteva standarde europene din seria ISO disponibile, prezentate în tabelul următor. Parametrii de calitate a solurilor i-am grupat în două categorii. Dintre cei anorganici sunt de interes cationii metalici și alte elemente solubile în apă regală sau acid azotic, câțiva anioni anorganici și compuși din categoria nutrienților. Dintre poluanții organici prezentați în soluri, amintim compuși organici volatili, precum eteri, hidrocarburi halogenate, hidrocarburi aromatice, fenol și clorofenoli, pesticide, alcalii benzeni sulfonați liniari, hidrocarburi aromatice policiclice, bifenil policlorurați, dioxină și furani. Tabelul următor prezintă o selecție a metodelor standardizate europene din seria ISO, disponibile pentru determinarea compușilor anorganici anterior amintiți. Aceste standarde se bazează pe metoda gravimetrică, vitrimetrică, metode electrochimice, spectrometrice sau cromatografice. Acest tabel prezintă similar o selecție a metodelor europene ISO disponibile pentru determinarea poluanților organici anterior prezentați. Determinarea lor se bazează în special pe metode spectrometrice, gaz-cromatografie și lichid-cromatografie. Aceste standarde se revizuiesc periodic, punându-se la dispoziția analiștilor ediții mai noi. Pentru studii de monitorizare, pe bază de proiecte de cercetare, pot fi de interes și alți compuși anorganici sau organici, solubili sau insolubili, în soluția solului, cu masă moleculară mai mică sau mai mare. Față de cei deja prezentați, mai amintim gazele din sol, de exemplu oxigenul, detergenții și acizii humici și fulvici. Similar analizelor de aer și de apă efectuate în laborator, în afara metodelor analitice standardizate, reglementările pentru anumiți parametri de calitate sunt aplicate și alte metode analitice și pentru alți poluanți de interes. Astfel, în laboratorul de analiză se utilizează și metode standardizate conform reglementărilor, dar și cele nestandardizate și acceptate disponibile. Ambele categorii de metode de analiză fac subiectul validării și acreditării laboratoarelor conform standardelor specifice ISO 17025 din 2005, revizuit în 2017. Pentru completarea cunoștințelor, parcurgeți și documentele suplimentare.